Ce faci? De pula mea. Ha? O chila cuipice. O bagă să sugă pula. Asta? Păi nu e a lui. O lea cu pânța ce? Ce ai beut azi? Ce? Pentru că să fie așa... Stai, nu. Hai să-ți dau o sticlă de whisky. Mamă, Da? Ha? Țigări? mă mâine doar un bătut. Ce dai de beut? Dai ceva de beut. Hai aici. Ia mă. Mă, făceam așa. Îți dau țigare? Este. Este, dă-l încolo. Da. Stai să nu miști coi. Nu ia zi ceva. Uite ce fain este așa. Vezi? Da, drag. Cu ochii închiși nu zici nimic, nu faci rele, nu faci nimic. Uite că-ți vine iubitul. Uite. Ce mă, prietene? Hai să o vezi pe gagică ta. A, să-l bă pe beruretică. Nu, mai zi ceva. Fain. Fain la oraș. Hai, Taio. hai. Taio. Hop. Da, mi-ai zis omul ăsta până în piept. Hai că mă duc. Te-a lăsat. Mă, Hai zi. ne vede pula. Las că nu ne vezi. Acum, hai. E? Hai, stau așa. Ce vezi tu? Dai un pic la... Dai un că ce bun. Omor. Taie gâtul. No, hai că mă duc.